Deci am un anunț de făcut în legătură cu slime. Eu mâine o să mă duc la Jumbo și o să-mi iau lipiți chestii de-astea pentru a face slime. Și o să dați multe like-uri pentru că o să fac butter slime. O să fie negru, sclipici, o să fie, nu știu, și de-abia aștept să fac pentru că nu am făcut de mult timp. Așa. Și da, sper să-mi dați like-uri și să vă placă slime-ul meu pe care o să-l fac mâine. Da. Un anunț important. Pa!